De ce Roblox? Roblox este periculos pentru copii. Este o întrebare pe care o primim frecvent de la părinți și pe bună dreptate. Ca părinți, suntem responsabili de siguranța copilului nostru, mai ales în mediul online. Platforma Roblox oferă o gamă largă de experiențe educative, sigure și creative, dacă este folosită în mod corespunzător. La Bloom Coding, exact asta facem. Transformăm Roblox într-un joc simplu într-un instrument de învățare. Elevii noștri nu sunt lăsați să navigheze nesupravegheați prin miile de jocuri. Dimpotrivă, sunt învățați să creeze propriile jocuri în Roblox Studio și sunt ghidați pas cu pas de instructorii specializați într-un mediu sigur și prietenos. Mai mult decât atât, în timpul lecțiilor, elevii interacționează doar cu colegilor de grupă și doar cu instructorul, în sesiuni moderate și private. Mai mult decât atât, accesul general al platformei este direcționat și limitat, ceea ce permite să păstrăm un mediu sigur și constructiv. Așadar, Roblox nu trebuie să fie dușmanul tău. El poate deveni prima lecție de programare a copilului tău.